Hei și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să facem în continuare pentru Naja, așa cum am zis și data trecută. Și să încercăm să completăm și pentru Season Pass-ul nostru. Așa că haideți să trecem la treabă, fără alte conversații. Dați like și subscribe și abonare la canal și să începem. Deci, ia să vedem ce quest-uri avem. Astea cu quest-urile o să le facem după ce terminăm cu Naja. Așa că să începem. Gem grab. Să încercăm cu Draco. Edgar pe gem grab, ok. Data trecută am observat că acolo la pasul am lăsat din greșeală în urmă un star power, un star drop, scuzați, tot timpul încurc, un star drop. O să-i deschidem și pe ăla mai încolo. My dice, my dragon, my destiny! Stabity stab! Nu cred că am făcut alegerea bună să o iau pe el. Sau? Come on. Așa. A, da, avem noi, nu niciuna. Nope, stai departe. Vai acolo. Gata. Deal points of damage. Ok, deci sunt clasice. Win 5 battles, ok. Super rare. Super rare! Clasic. Nu prea îmi pică mie. Să deschidem și star drop-ul ăsta de aici. Dar trecută l-am uitat. Așa. Să continuăm pentru Naja. Emza, Mortis, Crow? Hai, Crow. Why not? I can do this forever! Let's light this place up! Quit ruffling my feathers!
Puțin, încă puțin și pot să-mi fac... Așa. Cum am trebuit... Nu! There she ends. Scuzați pentru lag. Lag. Trecem cu... Da. There you go. Nu! Uite-s! Serios! Nu mă mai risc. Nu. Da. Eram sigur dacă mă duc. Indiferent tot e câștigat. Am făcut un quest. Și aici mai avem doar 3 taiere. Continuăm. Bounty. Din nou. Ok. Să luăm pe Ems. Piper. I'm only here for the trophies. 50-50. I can finally breathe again. Hashtag stop the hate. Look at me. On top of that angle. Frate, au aruncător. Au aruncători și aruncătorii... Piper. Aruncătorii și cu sniperii sunt buni pe mapa asta. Coi. Stai cu tot acolo. I'm so Yeah. overpowered. About this. Nu ai ce face când îți pică pe mapă. Cu aruncători. Și în același timp nice! Victory! Look at me. Not the bad angle. Okay, we unlocked one. Epic. Epic. Și să vedem. 7. Spray și pentru serios. Mai avem 13 etichete. Și în câte? În 4 ore se resetează. Ok. Brorbor. Eu și Brorborul nu prea ne împăcăm bine. Brorbor. Brorbor, Crow. Ok.
Pe Tara? Ok. Tara să fie. Dar nu este la maxim Tara. E level 10. Bine că ai chestia asta de a vedea în tu fiși cu Tara. Boom! Pase, haide! Haide mă, duceți-vă și voi! Nu. Hai, că apără-mă! Nu! Nu mai... Da, e clar. Nice. E 1-1. Dacă nu ai mai trage. Nice! What a comeback, bro! Aia a fost mișto. Rare. Ok. Aia a fost mișto. Din scorul 1-0 am ajuns să avem 2-1. Așa, și după aia să... Ok. Let's continue then. Bro. Cine să mai aleg ca bro. Sandy? I guess I have to do stuff. Nap time! Bro, ce-a fost cu echipa asta? Asta KFK. Și acum parcă vezi că o iau, dar chiar că bro, chill. Did I do something?
chance to dream. I guess I'll have to do stuff. Sand Shroud! Did I do something? Huh? Oh, good night. Nap time! Oh, chill. Nighty night. I guess I'll have to do stuff. Nap time! Oh, good night. So tired. Nice. Am făcut și un quest și acum Super Rare. Și avem și asta nouă, ok. Ok. Și asta e un skin pe care îl vreau pe Wiro. Equip. Nice. In Rare Icon și cam atâta. Și pe noastră Naja când o rom. Nu mai mi-o dai și mie. Brawl Ball. De ce de fiecare dată trebuie Brawl Ball? Amber. Does anyone have a fire extinguisher? Found the fire exit. Oh, cum adică noi nimeream pe Edgar, era fix în fața mea. Wow, so much heat. Found the fire exit. Ok, urăsc în... Deci... Ce enervant e Edgar. Ok, asta a fost prea rapid meciul ăsta. Ce am aici? Asta. Ok. Edgar va rămâne la fel. E ca și cum și eu mă joc cu Edgar. Dar nu pe mape mici. Nu pe mape mici. De ce te juca cu Edgar pe mape mici? Care e logica? Hai. Ce mi-e comanda acolo? Nu știu. It's gonna be a sweet. Aoleu, lagul. Lagul. Super, și echipa cealaltă la repedani numai. Aruncător cu aruncător. Aha. Haideți mă, ce faceți, aruncă. Așa. Great. Time for Încă n-au nicio treabă. Hai mă, ia mingea aia odată.
Aleluia. feet. In chaos, we find our true colors. Super rare. Super. Again. Boy. Hai, curaj. Battle stations! Aha. Ok, este ceva. Haide, mă. No. Așa aproape. Să dau gol. Da, mă, da, dă-mi perete. Mai dai și tu mingea aia odată? Aia zic. Let's go! Go! Ok. Tu afară. Eu în față. Voi în continuare. Yep. Edgar, oriunde te duci, îl vezi pe Edgar. Pe Broibor nu te lasă în pace. Pe Bounty nici acolo. Unde nu vă jucați cu omul ăsta? Cred e caracter bun. 7. Dar nu chiar îl favorizez așa de mult. Guess I have to be heroic. Te trebuie să-i dau upgrade la level 11. Ok, am terminat și cu ăla. Suntem la al 5-lea, mai avem 8 tichete. Deci ar mai veni una. Deci, stați. Câte ar mai veni în total? 8 tichete. Încă 4 cutii ar veni. Dacă nu am pierde. Dacă am pierde, gonna win everything. ar fi mai puțin de 4 cutii. I can finally breathe again. Super, Bems contra Ems. Look at me! Not from that angle. Cine câștigă? Colt. Ems. Try my new perfume. I'm like feeling so Sau attacked. tacă în ea. Nope. Afară. Filter. And I oop. Eha. Aha. Pressure bracelet. Does somebody else follow me? Try some zombie by me. Wow. Nope, gata. I don't like your next pose.
ceea ce spuneam. Mai avem 7. Bounty. Să încercăm cu ea. Cu șale. Doi, 1, 0. What? Oh, come on! Bounty. Gem grab. Gem grab. Cum arată mapa? Crow, nu! A? Bro, termină. Știu ceva, aleg pe cine vreau eu. Păi să aleg între două caractere. No, că nu ți-am ales ție dintre alea două. Nu mai pot eu. Gem grab. Uite, eu vreau Tara. Da? Wow, level 11 toți. Nu mai e level 10. Da, nici cu Tara nu prea mă pricep așa de bine. De asta tot încerc, așa cum am specificat și în episodul anterior, o să încerc și alte caractere ca să mă performez cu ele. Dar dacă nu m-ar mai ataca în halul ăsta, ar fi mișto. Eu încerc și îmi dau toată silința. Cred că s-a dezactivat ăla, nu? Bun, ok. Încerc și să-mi dau toată silința, să încerc să înțeleg caracterele. Aha. Da. Deci. Ia mai! Faceți-vă și voi treaba. Așa. Vină încă. Oh! Молодец, nice. Deci. Oh! Ia-le! Vină încă. Nu mă lăsați de unul singur. 12. 9, 8, 9. 5, 4, 3, 2. Nu! Unde s-a dus ăla? Pe aici, pe undeva. Superb! Mersi că mi-ai dat like, dar... 6 etichete. Da, nu cred că garantez să o iau. Dar nu ai de unde să știi ce mai are în cap jocul. Nu știu cum să... Fine, o iau. Același skin pe Edgar. Ce mișto. Yes, very scary. Can we focus? Da. Ia să vedem cum se comportă cartea.
the poison! Mi-aduce aminte de I mapped this place blindfolded. ăsta care nu numai de You Crow, just triggered a step. de cea, de Byron. Are atacurile lui Byron. And the man. Ok. Și văd că poate ataca și de la distanță. Ok. Ok, destul de bunicică. Ok. Trebuie să fiu concentrat în... Ok. Gata. You just wouldn't listen. أنا أقوى من كده. And yes, they died. You triggered the wrong step. Well, ăsta a fost un easy win. أنا الأقوى. Așa. Ia să vedem ce avem în continuare. Avem quest-ul ăsta. Play 16 battles. Win 8 matches. Battles. Okay. Win. Ok. Ăsta vreau să-l schimb. Ok, dues. Da, cum am zis, mai întâi ne bazăm pe ăsta, trebuie să terminăm. Brawl Ball. Mai nebunit cu Brawl Ball-ul. Scuzați. Brawl Ball, nici nu mai știu ce să mai iau pe Brawl Ball. Ai, Crow! From the ashes! I'm the spirit of revenge! I'm gonna crack you like a dick! Defeat! Nici măcar n-am apucat bine și deja ne-au distrus. Ne-au făcut bucățele. De asta urăsc eu Brawl. Bounty. Leon. Hai cu Sandy. So tired. Tired. Here comes the sun and the moon. Oh, chill. Whatever. To sleep, a chance to dream. Ok. For the win. De ce te-ai jucat cu Colt? Iar eu dacă mă încerc să mă joc cu Colt, nu îmi merge niciodată bine și Dynamite la fel. Bro, tot timpul pe măpile mici, eu când iau toate chestiile astea, Yay! Woohoo! Whatever. To sleep, a chance to dream.
Calm down, everyone. Oh, chill. Calm down, everyone. Scuzați pentru distragere, ceea ce vreau să zic este că vreau să zic că niciodată nu îmi iese cu Coit sau cu toate caracterele astea care erau mici. Coit, Dynamite și așa mai departe. Cineva a intrat în cameră și de asta m-am speriat. Nu știam cine intrase în cameră. Scuzați că am întrerupt. De ce niciodată când joc cu Coit Only the best deals. și toți ăștia care sunt El Primo, niciodată nu reușește. Nu reușesc. Și când se joacă altcineva cu acele caractere, de exemplu Mortis și toți ăștia care eu nu... Așa, sunt enervanți. Ups, scuze, am uitat mingea. Deci pur și simplu sunt enervanți. Iar eu abia dacă pot. Here comes the big boom. I'll be right with you. Victory! Ok. 7. Și nimica bun. Ok. Ok, și am terminat și Season Pass-ul. După ce terminăm și cu astea două tichete, cred că mai avem șansă să o luăm noi pe ea. Oh, deja ați ales așa de repede. Bounty. Bounty. Hai cu Amber. O să mai încerc și cu alte caractere. În afară de astea. Deocamdată cât timp încerc să fac quest-uri sau chestii din astea. Quest-uri în sine de la... Așa. O să iau caracterele bune. Acum dacă ai fi și frumos să iau și ultimul tichet, adică cu un win frumos. Haideți să vedem. Gem grab. Ok. Cred că cel mai bine o să iau pe Enz la mapa asta.
4, 3, 2. De ce? Deci, nu înțeleg preierii ăștia care intră și după aia când vede team layout-ul de la party, pur și simplu ies din mapă. Nu ieși, sau dacă nu vrei să te joci nu vrei să te joci pur și simplu, nu mai intra. Adică, să fim serioși, pentru ce mai intri dacă ieși? Sau ce, ieși din cauza că nu-ți place mapa? About this. Adică, să fim serioși. I'm so overpowered. About this. Ăla, unii stau a feca. A luat și mingea, duce în poartă. Da, mă, da, o dai încoace. Ca eu să mă apropii de ea. Bă, frate, dar de ce nu luați mingea? Luați mingea! Vedeți că eu mă ocup de ei. Luați mingea și duceți-o în poartă. Did someone here won't follow me? Uite, așa pierdem. I won't like your next pose. Uite așa se pierde un meci. Din cauza niștor. Ok, măcar am făcut încă două. Măcar am făcut încă două quest-uri. Și am terminat și cu asta. Refill-ul se va face în 3 ore. Nu am cum. N-am putut să o luăm. Aia e. Și hai să luăm astea. Banet. Ok, și Chaos Drop-ul. Epic. Mythic. Mythic! Ok. Pe Byron un gadget. Ce face gadgetul lui? Vreau și eu să știu. Dacă îl găsesc. Byron. Uite. The reptiles are growing restless. Byron used one of his shots to heal himself. Seconds for 3 seconds. Cooldown 17 seconds. Short. Byron next attack shoots 3 darts instead of 1. Each dealing 20% less damage and 40% less healing. Ăsta nu l-aș lua, sincer. Sincer, mersi că mi l-a dat pe ăsta decât pe celălalt. Să vedem ce avem aici. Ok. Scuzați. Și cam atâta.
Deci am făcut obiectivele, am terminat Season Pass-ul și din păcate unul dintre ele a dat fail. Nu s-a putut să o luăm pe Najia în timp. O să fac un mic update la refill-ul ăsta, când o să se facă refill în 3 ore. O să fac ori un mini videoclip, ori un short, depinde. O să postez, văd eu cum fac. Dar dacă nu îmi pică nici din refill-ul ăsta, nu are de ce să mai postez. Adică e clar că nu am putut să o iau până la urmă. Da, asta a fost pentru episodul ăsta. Dacă aveți în minte, nu știu, recomandări de jocuri, ziceți în comentarii, nu mă supăr. Eu oricum, în afară de Brawl Stars, o să mă mai joc și alte jocuri, o să înregistrez alte jocuri. Așa că vedem noi la ce jocuri mă mai gândesc să mă joc în afară de Brawl Stars. Așa că ne vedem în următorul episod cu poate cu un nou joc. Stați sănătoși și ne vedem data viitoare. Pa, pa!